și domnilor, cred că astăzi o să scriu un testament. Tocmai încerc o nouă Ce? Ești Lorena? Ne dăm cu placa! Sigur. Nu mă mai filma. Gata. Ce gata? Gata, mă, gata, gata. Da, Vali. Oi, de mine ce timp de suflat. Bă, ăla, eu... Deci prima dată trebuie să mă leg numai la una? Sau? Armand, te rog. Merge, vine și Ada cu greu, vine Ada. Haide, te rog, dăm căștile. Dăm alea tale. Te rog. Vine Ada, un mesaj scurt. Un mesaj. O să mă dau pentru prima dată cu snowboard-ul și o să rog gâtul. Și eu fără cască, că n-am lăsat Și la Vali își rupe gâtul. Și Lorena nu își rupe gâtul. Asta e ca să spun că despre tine că... Ada, hai cu ghezanul să-mi bag astea. Cum opresc? Ada? Bagă fularul, te rog. Ok? Pun în Ok, opresc. Ada, îmi bagi fularul?